Salut lume, eu sunt Marcos și acesta este episodul 9 din Minecraft Survival. Uitați ce am făcut. Astăzi este 1 mai și am decis să vă fac o surpriză. Am stat vreo, să zic, 5 zile să construiesc toate astea. Da? Cele mai OP iteme, da? Cel mai pe arc, lopată, târnăcop și sabie. Aveam o grămadă de carne pentru că am omorât de-ăștia porci. Și pe sabie este și pe arc ne dă multă mâncare dacă îi lovim. Am făcut fermă. Aici este o bancă. Da? Aici sunt 2 cai. Acesta este unui prieten. Calul unui prieten. Acesta este al meu. Am fost în Nether și am găsit castel din acela, cum se cheamă. Avem un iepuraș. Cu ajutorul târnăcopului, uitați ce am făcut. Ne dă multe diamante. Uitați, de exemplu, să spargem niște, nu știu, redstone. Un bloc de redstone, da? Minereu. Da? Redstone. Nu avem niciun redstone la noi. Și ne-a dat deja un stack 3 aici. Deci este cel mai mare târnăcop. Uitați. Mai avem aici 4 diamante. Așa, uitați. Am găsit 3 armuri pentru cal. O grămadă de blaze rod-uri. Da? O grămadă de nether quartz. Uitați, dacă nu mă credeți că e foarte OP, vă demonstrez. Da? Și nu sunt pe game. Ca și cum aș fi pe game mode, așa spate. Bun. Și cel mai pe diamant. Da? Aici jos avem masă de enchant. Deci, da. Blocul de quartz. Portalul spre Nether. Da. Se vede deoarece avem pe armură o grămadă de chestii. Să putem respira sub apă și vede, cam nașpa. Bun. Haideți să vă arăt aici ce am mai construit. Aici este o piscină pe care aici este camera mea și a lui un prieten. Da? Acesta este patul meu. Aici este toaleta. Asta este cuveta. Aici WC-ul. Deci o grămadă de hârtie. Și aici am stat mai mult să construiesc asta. Dușul, da? Facem duș așa. Închidem. Bun. Oglinda nu mi-a venit altă idee decât să pun în geam. Nu știu dacă aveți o idee să pun în loc de sticlă, să pun altceva. Și dacă apreciați munca mea, nu uitați să lăsați un like. Da? Și să vă abonați.
mergem. Avem niște chestiune folositoare pe aici. Haideți să aruncăm 22 de oase. Nu prea mai am nevoie. Deci o să gea. Bun. Avem nisip? Da. Stai. Asta cred că sparte. Sunt curios să văd cât de repede sparte lemnul. Oricum aveam nevoie și de bucată de lemn. Avem la mâncare o grămadă. Următorul episod o să-l fac un prieten. Da? Uitați de ce avem nevoie. Ca să facem banca. Mergem să ne culpăm. De fapt, pe aici am pus niște lumină. Deci am stat vreo 10 minute să-i fac niște trebuie cu niște redstone. Este niște redstone pe aici. Uitați. Da. Da. Nu mi-a intrat acolo, nu? Da. Aici sunt niște circuite care accesează dispenserul de sus. Da? Pe aici, prin zona asta. Da, să vedeți. Nu s-a distrus. Acum mai bun. Acum s-a schimbat din nou aici. Da, vedeți pe aici. Și acum mai. Și mergem să luăm niște stone. După care punem acolo. Am niște stone pe aici. Deci sper că nu mai am. Să l-am pus prin chest de sus. Nu știu. Dacă nu mergem și mai luăm. De aici. Mergem și punem acolo.
iteme să fac o surpriză de 1 mai. Da. Păi, cam atât și cu episodul de azi. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și noi ne vedem data viitoare.